Sub îndemnul să nu uităm de Moș Crăciun, Patronatul Județean al Femeilor de Afaceri din întreprinderile mici și mijlocii Suceava a colectat cărți, jucării și dulciuri pentru copiii din centrele de plasament din Suceava. Cadourile au ajuns la copiii din Centrul de Primire a Copilului Regim de Urgență Suceava și de la Așezământul pentru Copii Sfântul Ierarh Leontie de la Mănăstirea Bogdana din Rădăuți, pentru ca în pragul sărbătorilor de iarnă să simtă bucuria de a primi. Drept răsplată pentru cadourile primite, cei mici au colindat, au recitat poezii și au pregătit scurte scenete cu personaje din basmele copilăriei. Noi seara de Crăciun lăudăm pe cel prea bun, bun ești, Doamne bun, omul bun ne va primi și cu drag ne va cinsti. După nimic nu este mai important decât să oferi, să vezi aceste ființe care ne nobilează efectiv, că atunci când suntem printre ei, ne simțim și noi măreți, ne dă speranța că acești tineri sunt viitorul nostru. Noi deja tot coborâm pe treapta vieții și ei vor fi cei care va avea grijă de noi. Vă mulțumim, copiii, vă spun la mulți ani, vă doresc să fiți cuminți, să învățați bine și în primul rând să-i mulțumiți lui Dumnezeu că aveți o casă și faptul că aveți acești oameni inimoși care sunt părinții voștri și care au grijă de voi. La bucuria celor mici, pe care mulți i-au uitat prin centrele de plasament și au ajuns în grija statului, au contribuit și câteva societăți, marile centre comerciale din Suceava și oameni de bine care au donat dulciuri și jucării în urnele amplasate în incinta celor două moluri partenere.